Deși situația care urmează să fie prezentată a avut loc în anul 2021, subiectul a ajuns în atenția redacției Roman TV în această perioadă. Este vorba despre cazul unui consilier local din comuna Pâncești, județul Neamț, care a depus la finalul anului 2020 o adresă pe legea 544 din 2001 privind liberul acces la informații de interes public, prin care acesta solicita primăriei comunei Pâncești să îi se transmită proiectul tehnic al unei investiții de pe raza comunei, proiectul vizând implementarea rețelei de apă și canalizare. După ce acesta a solicitat documentele menționate, în Consiliul Local al Comunei s-a votat o hotărâre care prevede ca pentru xerocopiere să fie percepută o taxă de 50 de bani pentru fiecare foaie A4 xerocopiată și un leu pentru fiecare pagină eliberată la cerere în copie sau scanată. Taxele fac parte din segmentul denumit tarife locale speciale. În acest context, pentru a intra în posesia documentelor solicitate, consilierului local i s-a solicitat suma estimativă de 4.500 de lei, contravaloarea documentelor care urmau să-i fie livrate în format fizic. Ulterior, bărbatul ar fi solicitat verbal ca documentele să-i fie transmise în format electronic sau să-i se permită accesul de a le fotografia pentru a nu fi nevoit să plătească acea sumă imensă în vederea obținerii documentelor solicitate. Nici o acțiune de a sa nu a avut însă succes. Văzând după cum evoluează situația și lucrările în teren la proiectul apă și canal, am crezut de cuviință să depun o solicitare în decembrie 2020 cu privire la acest proiect. Mi s-a solicitat suma respectivă în baza unui HCL votat la începutul anului 2021, când s-a votat practic taxele și impozitul și bugetul, unde am obiectat cu privire la această taxă introdusă care nu exista anterior și practic am rămas cu acest răspuns care m-a șocat la acel moment. De fiecare dată când am solicitat informații, uneori am primit răspunsuri, alteori le-am primit foarte vag, alteori am fost nevoit să vin, dar mi s-a interzis dreptul de a le face poză, iar ținând cont cu un proiect destul de voluminos, e foarte greu să stai să reții toate informațiile. Adică, practic, trebuie să le studiezi, să vezi anumite lucruri ca să poți să-ți faci treaba de consilier cât mai bine. Revenind la acea sumă de 4.500 de lei, sincer, nu am nicio explicație. Poate domnul primar poate să vă explice mai bine când mă depășește. Totuși, suntem în 2023, unde se presupune că ar trebui să fie era digitalizării și, practic, dacă, Doamne ferește, să spunem că acele documente în format electric pe hârtie s-ar pierde, ce facem? Rămâne practic fără arhivă, fără absolut nimic. Format fizic, spuneți, deteriora. Cu siguranță aceste documente trebuie încărcate într-o anumită platformă, într-un anumit stick-uri prin care să fie trimise, puse la dispoziția celor care solicită. Adică dacă ai nevoie să trimiți la București un proiect de genul, îl trimiți practic printr-un mail, printr-un simplu click. Adică nu este responsabilitatea mea ca și consilier, nu este responsabilitatea unui cetățean care solicită o informație, că atunci când vine la primărie, un angajat trebuie să stea să printeze acele foi, să le trimită și să îl taxeze. Bun. Ați vrut să le fotografiați, iarăși spuneți că nu ați avut posibilitatea. Fostul contabil al OAT-ului Pâncești, în momentul de față nu mai avem contabil, e aceeași persoană care se ocupă de contabilitate, că s-a externalizat serviciile și a fost angajat acolo, când am dorit să le pozez, mi-a interzis. Nu am vrut să intru în divergență cu el, ca să intru în conflict. Practic nu le-am fotografiat la alt proiect, nu la acesta este referire. Deci acea sumă de 4.500 de lei, dumneavoastră n-ați primit nici până ziua de astăzi răspuns la acea adresă. Nici până ziua de astăzi nu am un răspuns. De cealaltă parte, primarul comunei Pâncești susține că nu are angajați disponibili care să stea să xerocopieze sute de pagini, atât cât ar conține proiectul tehnic solicitat. Întrebat dacă ar fi existat posibilitatea ca solicitantul să beneficieze de acele documente în format electronic, primarul a răspuns că munca de a scana sutele de pagini ar fi fost aceeași. În plus, spune edilul comunei, informațiile solicitate ar ieși din sfera celor de interes public. Vă dați seama, acest proiect este imens, deci discutăm de peste 1000 de pagini, este un proiect de apă și canalizare, sunt, nici eu nu știu exact câte, dar sunt 7-8 bleorafturi pe care dumnealui le vrea totul, iar la nivel de Consiliul Local avem o hotărâre prin care aceste xerocopii trebuie plătite, deci este vorba de 50 de bani pe foaie. Probabil contabilul șef și o fi spus, domnule, avem orientativ aproximativ 4.500 de lei, l-ar costa dacă ar vrea în format fizic.
Vreau să menționez că în format efectiv i s-a pus la dispoziție, deci dumnealui a avut posibilitatea să-l chiar a stat, am înțeles, o jumătate de zi, l-a studiat, există permanent, are acces la aceste dosare, îi se dau la dispoziție. I s-a interzis fotografierea în interiorul biroului, din mai multe motive, acolo funcționează mai multe birouri, inclusiv casieria, și i s-a interzis fotografierea pentru că dumnealui are așa o plăcere mai deosebită să facă fotografii. Dacă ne-a cerut acest proiect să-l fotografieze el, fără probleme, l-am dat, deci poate să vină oricând să-l ia. Deci spuneți că nu avea voie să-l fotografieze acolo, în interior, da, da. Exact. Deci, în altă parte, da. Așa. Deci ar fi trebuit să fac o cerere, să-l punem la dispoziție, să stăm și numărăm toate paginile, să-l dăm, să-l fotocopieze și ne-l returneze. Eu și dumneavoastră mi-ați spus că Pâncești e o comună cu un buget local redus. Înțelegem că poate ați introdus prin hotărârea a Consiliului Local această taxă pentru xerocopiere, dar mă gândesc că suntem totuși în era digitală, adică nu i s-a propus sau nu i s-a dat varianta sau dumnealui nu a propus să vină cu un stick, cu un hard extern să-și ia, mă rog, aceste fișiere. Pentru că nici noi, deci primăria nu l-are, deci nu îl poate pune, că nu l-avem decât ne-a fost predat doar în format fizic, nu l-avem, asta ar însemna să stăm să scanăm fiecare pagină. Deci ar trebui să-l scanăm noi, să-l avem întâi din punct de vedere scanat. Singura soluție tehnică ar fi fost fotografierea. Și ar fi fost greu să stea cineva să scaneze. Vă dați seama, să scanăm un proiect de genul ăsta, eu de multe ori, el conține foarte multe planșe tehnice în format A3, A2, sunt mari, care nu avem aparatura necesară, de multe ori apelăm și noi la ajutor. Mergem în oraș, la un centru de copiere a actelor și facem aceste lucruri. Înțeleg. Bun, deci ar fi fost greu să le scaneze un angajat. Dar dacă dumnealui dădea 4.500 de lei, nu trebuia să stea să îi le fotocopieze cineva? Fără probleme. Deci, și atunci, unde este situația? Deci, una este să stai și acel, deci asta ar însemna ca un angajat al primăriei să lucreze 3 zile doar pentru dumnealui. Ori angajații primăriei mai au și altă treabă. În momentul când ar fi fost plătit, prin HL ar fi fost obligat să stea acele 3 zile să îl scaneze. Aici discutăm despre un proiect tehnic care, v-am spus, este de peste 1000 de pagini, care, din punctul meu de vedere, nici nu știu dacă este o informație publică, pentru că este făcut de un proiectant pentru care noi am achitat o sumă de bani, el are un drept de autor, deci nu știu dacă putem vorbi despre acest document, aceste documente, aceste proiecte, ca și cum ar fi documente publice. Proiectul de apă și canal a fost finalizat, avem în luna februarie procesul verbal la terminarea lucrărilor și acum suntem în procedură de predare către o societate specializată. Efectiv, deci s-au și racordat cetățenii la... Practic, cetățenii nu-i putem racorda până nu predăm această instalație. Sunt câteva luni bune. De ce durează atât? Asta este procedura cu firma care o preia. Deci e o întreagă, să zicem așa, procedură. Trebuie să inventarieze absolut totul, să aprobe în primul rând. Deci deocamdată nici nu avem aprobarea 100%, nu există decât cererea către dumnealor. Vreți să vă îndreptați către apa vitală? Da, sunt obligat să mă îndrept către apa vitală. Una că este mai aproape. Ați din ascultat discuții cu dumnealor? Da. Serviciu? Probabil sunt și ei mult preocupați în timpul ăsta, probabil nu prezintă interes. Fiind o comunitate micuță, discutăm despre 200-300 de abonați. V-ați gândit vreodată să dați acești 4.500 de lei și să stea cineva să vă scaneze acele documente, să intrați în posesia lor? În primul rând, acolo este, dacă ați văzut răspunsul respectiv, e vorba de o aproximație. Nici măcar nu s-a obosit de o estimare. Nu s-a obosit cineva să calculeze exact. Și practic să dau acei bani pentru ceva care e un drept legal al meu ca și cetățean în primul rând, nu ca și consilier, mi se pare o aberație. Adică practic aș intra în jocul cuiva care
nu înțeleg de ce nu, practic acest document ar trebui să fie public pus pe site-ul primăriei, să știi oamenii pe ce au dat banii. Te-au mai cerut și alte, deci ne asaltează continuu cu astfel de cereri, acele care au fost posibile, i s-au pus la dispoziție, i s-au dat răspunsuri la toate cererile făcute, nu avem, doar că aici deja discutăm despre altceva, să-i fac o fotocopie la un proiect de genul ăsta, mi se pare enorm de mult, mi se pare ceva tendențios. Primarul comunei Pâncești a mai menționat că toți cetățenii care solicită documente de la primărie trebuie să se conformeze taxei de xerocopiere, putând să beneficieze de hârtiile solicitate în mod gratuit numai în cazul în care sunt deja scanate și stocate în baza de date a primăriei.